Hai, poate. Atât am mutat. Dar vezi pe unde direcționezi, mami? Hai, dă drum. Că ce încărcată e. Și unde e? Dar nu mai fricționa așa. Lasă dreaptă, mami. Dacă dracu, mă, să vezi și noaptea pe asta. Așa, pe dreapta. Aici. Așa, mai în față, mai în față. Chiar în față, înainte de podul la 4-5 metri. Uite, cam pe acolo. Ia. Opa. Descarga? Descarga. Ia. Opa. Opa. Gata, m-am umit. Venga. Espérate. Quiero probar el puntito este del GPS. Adu-o întâi la masă și după aia poate nu mai e de acolo. Adu, mami, încoa. Ia. Ia uite-o, vine singură. Hai să vedem unde vine. Unde are telefonul? Uite, a pus-o jos. O vezi? Ya. Vuelve. Espérate, ahora tiene que frenar, se supone. Acum zici că trebuie să freneze, ia. Gata, gata, mami. Până la ăla. N-are rost, nu?